În istoria recentă, omenirea încă se confruntă cu unii dintre cei mai periculoși monștri pe care i-a cunoscut vreodată. Aceste creaturi mici și nemiloase sunt virusurile, iar omenirea le-a privit neputincioase o perioadă foarte mare de timp. Însă acest lucru s-a schimbat odată cu descoperirea unei arme revoluționare și anume vaccinul. În fiecare moment, corpul nostru este atacat de nenumărate ori, însă sistemul imunitar respinge aproape toate atacurile. Rareori însă, el nu face față, iar virusul se înmulțește. În acest moment, corpul recurge la a doua linie de apărare. Cercetează inamicul, iar apoi produce nenumărate arme special create pentru a-l combate. Cunoaștem cu toții această armă deja și anume sunt anticorpii. Cu ajutorul lui, sistemul imunitar învinge virusurile invadatoare, iar după aceea își păstrează în memorie structura anticorpului, astfel încât, data viitoare, când acest virus atacă, va fi eliminat rapid și fără efort. Toate par bune și frumoase, însă nu este chiar așa. Crearea anticorpilor durează câteva zile, iar dacă sistemul imunitar a ajuns în punctul în care este nevoit să îi producă pentru a combate virusul, înseamnă că viroza a evoluat într-un stadiu mai avansat, în care corpul nostru începe să prezinte simptome. În unele cazuri, aceste simptome pot fi severe, având urmări chiar și după vindecare, sau în cazuri extreme, aducând moarte. În esență, vaccinurile au un singur scop: să ne păcălească sistemul imunitar că este invadat de un anumit virus, iar acesta să producă anticorpi împotriva lui și să-i memoreze. Un mod de a ne păcăli corpul este de a ne injecta virusul modificat în așa fel încât să nu ne poată face rău, fie omorându-l, însă păstrându-i structura, fie rupându-l în bucăți mici. Însă uneori, pentru a produce anticorpi suficient, sistemul nostru imunitar trebuie stimulat mai puternic. Aici intervin vaccinurile vii atenuate. Acestea conțin virusul slab, astfel încât nu se mai poate înmulți, sau o rudă mai slabă a acestuia creată în laborator, însă pe care sistemul imunitar îl vede ca o adevărată amenințare. Acum, în cazul SARS-CoV-2, ne întrebăm: de ce nu avem încă un vaccin pentru SARS-CoV-2? Pentru a răspunde la această întrebare, trebuie să vedem cum se fabrică un vaccin. În trecut, perioada de timp între descoperirea agentului patogen și apariția vaccinului putea să dureze până la 50 de ani. 50 de ani? Însă în ziua de azi, cu ajutorul tehnologiei și a metodelor de cercetare, timpul apariției a fost drastic redus. Cu toate acestea însă, perioada de eliberare a unui vaccin pentru populație de la descoperirea agentului patogen este foarte diversă în funcție de problemele întâmpinate la dezvoltarea acestuia. Această perioadă se datorează faptului că înainte de a fi eliberat un vaccin, trebuie foarte riguros testat. Primele etape de testare sunt realizate pe cobai, cum ar fi șoareci sau iepuri. Dacă experimentele se arată promițătoare și par să ducă la obținerea unui vaccin, atunci acestea sunt continuate. Testarea pe cobai trebuie să aibă în final un rezultat foarte bun pentru ca metoda să treacă mai departe la următorul nivel. Mai exact, testarea pe un eșantion foarte restrâns de voluntari umani, până la un număr maxim de 20 de persoane. După teste foarte amănunțite și detaliate și după ce cercetătorii se asigură că aceștia nu au avut reacții adverse, se poate trece la următoarea etapă: testarea pe un eșantion mai mare de oameni, de la 50 până la câteva sute de voluntari. Iar după această etapă se pot recruta până la câțiva mii de voluntari. În acest moment suntem foarte aproape de eliberarea unui vaccin pe piață. Eliberarea unui vaccin viabil poate depinde de mulți factori. De aceea perioada este foarte diversă și poate dura de la câțiva ani la zeci de ani. În cazul anumitor virusuri identificate acum zeci de ani, cum ar fi HIV, vaccinul încă așteaptă să fie descoperit. Unele persoane pot avea reacții alergice în urma administrării vaccinului, însă cazurile mai serioase sunt foarte rare. O victorie foarte importantă a vaccinurilor o reprezintă eradicarea variolei. Aceasta era o boală virulentă care a provocat între 300 și 500 de milioane de decese, doar în secolul 20. Rata de mortalitate era între 30 și 35%. Majoritatea celor care supraviețuiau rămâneau cu cicatrici permanente, iar o mică parte dintre ei orbeau.
În urma unor programe de vaccinare, ultimul caz cunoscut de infecție a fost în anul 1977, iar în anul 1980 variola a fost declarată eradicată de către Organizația Mondială a Sănătății. În contextul pandemiei actuale, până în acest moment nu există un vaccin pentru SARS-CoV-2, însă foarte multe organizații din întreaga lume luptă pentru a descoperi unul cât mai curând. Acest video face parte dintr-o serie special creată de Anti-Money Science împreună cu Fundația Comunitară Sibiu, cu scopul de a fi aproape de voi în aceste momente și de a vă informa despre pandemia cu care ne confruntăm. Nu uitați să dați share la acest video și să vă abonați la canalul nostru pentru a vedea și următoarele videoclipuri din această serie. Ne vedem data viitoare!